Bună ziua, dragilor, și bun găsit la Treia Microfon Online. Începem lecția la forță, începem cu Mario. Tema pentru a doua zi, tema pentru a doua zi, clasa întâi, da? Clasa întâia, a întâia, a întâia. Uite, Mario, am auzit că ai avut o noapte de nesom, te-ai chinuit o problemă foarte tare, da? Și tot te întrebai, oare cum să fie asta, cum să fie asta? Ai făcut o problemă. Vrei să spui și mie problema la care tu ai muncit? Da. Știi, ăsta e primul pas spre ceea ce înseamnă reușita la matematică. Faptul că ai insomnii. Deci când te prinde o problemă, tu poți adormi. Dragilor, despre probleme de matematică, de aritmetică, trebuie să vă prezint. Există așa un volum cu aritmetica luată de la 1-a până la 4-a. Sunt aici 10 video, 15 ore de matematică, gândite de mine într-un anumit limbaj accesibil. Se dă pe microfonare, se intră acolo în pagina aceea și se găsește acest volum fizic. Se face comandă și puteți intra în posesia lui. Și ori de câte ori aveți nevoie, Cristina, puteți accesa să vedeți exact ce știu. Așadar, pentru voi, părinții și pentru copii și pentru bunici care sunt într-o stare de neliniște continuă, Prof. Online le-a rezolvat și această problemă. Așa că, spune problema ta, acum să vedem dacă îi dăm de capăt. Poți să? Cum? Da. Te rog. 52. Într-o curte erau 5 găini și 5... Nu, 5 capete la un loc. Deci într-o curte, într-o curte, da, curte, se află la un loc, loc, 5 găini, în paranteză găini, găini și iepuri. Deci 5 la un loc. Atenție, nu numai 5 găini, nu numai 5 iepuri, 5 de toate. Deci dacă le numărăm la un loc, sunt 5. Sunt multe posibilități. Asta e tare. Păi cum să fie 3 găini. Da. Și 2 iepuri. Foarte tare. Sau 3 iepuri și o găină. Sau... Le putem prinde pe toate? Sau 5 găini și un iepuri. 5 găini și 0 iepuri. Și un iepuri. Păi dacă 5 cu 1 fac 6? 5 cu 4. Că spune nu, nu, picioare. Nu, nu, nu. Aaa. Deci mai este ceva cu picioarele. Picioare. Deci a spus că numărăm și picioarele. Așa. Și sunt în total câte picioare? Sunt în total 14. A, să adăugăm ca informație, am înțeles acum. Deci trebuie să pună informația asta că 5 capete la un loc, mai fi cu o informație. Sunt 14 picioare. Da, face. Dragul meu, cred că acum problema este extraordinar de frumoasă, foarte interesantă. Acum devine simplă. Acum devine simplă că avem numărul de picioare care controlăm, da? Da. Ia să văd cum ai gândit-o tu. Cum ai încercat să mergi? 2 plus 4, 2 plus 4 plus 2. Deci... 2 iepuri și 3 găini. Deci ai mers presupunem. Merg pe ideea ta. Presupunem că în curte ar fi... Sunt 3 modalități. Ar fi deocamdată să mă las cu una ca să pot mă sună tot ce trebuie. 2 iepuri și 3 găini, am zis, nu? Da. 2 iepuri și 3 găini. Și 3 găini. De fapt, tu când ai găsit la 2 iepuri și 3 găini, te-ai gândit. Mi-am dat 5. Ca să fac 5 în total aici. Deci asta e tu primul control, da? Eu am să fac 5 capete printr-un cerculeț. 1, 2, 3, 4, 5. Și fiindcă ai zis 2 iepuri, să le pun picioarele. Uite, pun 1, 2, 3, 4. 4 picioare.
La următorul, 1, 2, 3, 4. Profesor, am trasat linii, pe jos. Bun, bun. Am înțeles, dar nici așa, ce fac eu de ieșit? Nu, se poate și așa. Deci se poate și așa. Tu ai făcut în 4 minuți aici, da? Perfect. 14. Acum, eu aici trebuie să la astea câte 3 de linii care mi-au rămas, trebuie să-mi pun câte? 2. 2 picioane, sigur că la una. Una, două, adică, una, două. Zic că da, a spus 4 picioare, dacă și ne mai rămânea 1. Ne mai rămânea 3 de 2. Ia să vede cât se numără picioarele acum. După ce am făcut munca asta, cu spaul, 10, 12, 14, am arătat numărul în picioare. Deci pare că asta este soluție. Soluție. Mai este una. Mai este încă una, că nu se mi-a spus și pe aceea. 4 plus 4 plus 2. Da, dar atunci câte capete? Totdeauna 5 trebuie să facă chestia. 1, 2, 3, 4, 5. Eu trebuie să plec cu 5 capete, e obligatoriu. Deci, atenție, numai cu 5 capete. 14 picioare. Și trebuie să arunc la 14. Și tu acum îmi propui să zic 4, 4, 4. Ia să văd. 1, 2, 4. Bun. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Și 1, 2 ai spus, nu? Da, nu e bine asta, rămâne fără picioare. Păi de... Wow! Deci e o problemă complicată. Găina asta rămâne fără picioare. Este soluție. Deci nu este soluție bună. Dacă punem 3 evori, 3 evori și 2 găini, una din găini are două picioare și altă nu are niciun picior. 16. Atunci ar face 16 și depășesc numărul de picioare. Numai 14 trebuie să fie. Numai 14. E bună soluția asta? E bună? Cu 3 evori? Nu. Nu. Asta pică. Gândește la o altă variantă, dar tot 5 trebuie să fie. Deci n-am 14 picioare. Păi, numai 14 picioare, crezi că mai este o altă soluție? Asta te întreb. Trebuie să desinați 14 linii și după aceea vă dați seama că rămâne o găinuță. Păi, vezi, nu se poate. E cu linuțe, fac. Dar crezi că dacă aș pune linuță ar fi mai bine? Da. Ia să văd. Dar să văd. 14. Ia să văd, merg cu linuțe. 14. Deci 1, 2, 3, 4. Că e cu linuță, da? 4. 1, 2, 3, 4. 8. Da? 1, 2, 3, 4, 12 și 1, 2, da. Tot că e una fără picioare rămasă asta de aici. 12, 12. Păi ne dă 14 rezultatul. Păi vezi? Asta spun. Dar asta nu mai trebuie să aibă și una picioare? Nu. E cum? În astea fără picioare nu se poate. Ideea este că nu mai există altă soluție. Singura soluție. Singura posibilitate mai este. Pentru 5 găini și 14 picioare este asta. Singura asta este. Da. Mai cum una. Păi de tot să vedem dacă merge. 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 4. Adică 14 picioare. Bun. Deci vezi, de două ori eu pun din nou 5, da? 1, 2, 3, 4, 5. Trebuie să pun cele 5 capete care sunt înturi. Eu nu discut cu asta, cu asta încerc. 2, 3, 4, 5, 6. Îl faceți cu linii. Și fac cu linii. Puneți 14. Păi nu merg cu picioarele. Merg cu găinile întâi. Adică, nu merge cu picioarele. Întâi plecăm cu câte capete sunt. Pe cu picioarele sunt. Nu? Că cu picioarele nu poți. Nu merge problema așa. Deci problema merge, ascultă după ce spune profumai, că tu știi să asculti, da? Deci merge cu ce? Cu numărul de capete care e în total și după vedem cum distribui picioarele până la 14. Cu 6 găini, adică... Nu știu cum poți fi 6 găini, 5. 5 găini. De 5, maxim 5, n-am voie mai mult de ele. Facem... Da. Oh. Asta e votare.
de mai foarte tare. Să dăm drumul la o discuție foarte frumoasă acum. Tu încă mai speri la o soluție. Da? Tu încă mai speri la o soluție. Numai că eu spun că nu mai este o altă. Și tu încerci. Foarte bine că încerci. Dar după ce le pui pe toate cazurile, vei fi de acord cu numai o singură soluție. Deci, poate să fie așa. Un iepure, da? Un iepure, tot. Plus câte până la 5? Plus... 4 găini. 4 găini. Da. Un iepure plus 4 găini. Sau mai poate să fie, în ce situație? 2 iepuri. Da? Plus? Plus câte până la 5? Nu număra picioare, nu număra picioare. Acum ne gândim la posibilitățile lui 5. Deci compunerea lui 5 care? Nu se pune, nu este egal 4 găini și un iepure. Ne va da 12. Deci la 4 găini și un iepure e făcut să vedea și nu merge, nu? Ne dă 12. Cu 4, 2, 8. 4, 2, 8. Și cu 4, 12. Deci 12 picioare. 12 picioare și asta pică. Sunt. Da? Bun. Dar 2 iepuri și cât până la 5? Până la 3. 3 găini. Ia să vedem aici. 2 iepuri, 3 găini. Merge? 2 iepuri, 4. Plus 6, 10. Și încă 4 de la celelalte iepure? 4, 14. Deci asta merge. 14 picioare. Da? 14 picioare. Suntem foarte fericiți. Asta este soluția. Un cadrăm. 2 iepuri și 3 găini. Ar mai putea să încercăm, dar nu o iepură. 3 iepuri plus 2 găini. Asta face tot 5. Deci compunerea lui 5. Ia să vedem acum dacă asta ne duce la numărul de picioare. Da, corect. Duce? Ia să vedem. Dacă iei 2 de la 3 ne va da 4, 8, plus încă 1 ne va da 2, 12 și plus 2? Plus 4? Plus 4, 16. Păi vezi? Hai să 16 picioare. Nu place. Deci trebuie și este. Hai să luăm acum 4 iepuri și o găină. Ca să fac tot 5. 4 iepuri și o găină. La 4 iepuri. O, peste. Peste? Cu cât? Peste. Poți să dai răspunsul de date? Cu cât? Deodată nu merg picioarele, fără să mai stai pe gânduri. Că am mărit la iepuri cu 1 și abișoară la găini cu 1. Deodată vreau. 18. 18, excelent. Ai zis exact, din 2 în 2 merge, 2 aici, 14, 16, 18, corect? Da. Nu? Dar cum ai gândit? Am calculat 4 plus 4 plus 4 plus 4. De 4 ori și cu 16 și cu o găină care e încă 2 picioare? 18. Foarte bine. Ar putea să fie 5 iepuri și 0 găini? Câte picioare ar fi 5 iepuri și 0 găini? Ar fi 20? 20, sigur că da. 20 picioare și iar nu-mi place. Ei, ideea este că în momentul în care fac problema și o compun. Dar profesor. Bun, te rog. Puteți să faceți cu picioare, cu picioare vă dă multe soluții. Nu. Tu trebuie să înțelegi că cu picioare controlă problema. Acum tu urmărești, dacă asculți lucrurile de la mine și atunci o să-ți vină ușor. Da? O să-ți vină ușor dacă mă urmărești. Tu pierzi 5 uri din vedere și te duci și îți rămâne o găină mai puțină, mă gândi mai mult, o nepure și de aceea nu se merge. Ei, putea să fie aici 0 iepuri, și 5 găini. Cât ați fost răzbăniți? Ar fi fost... Da, iepuri. Și 5 găini, cât ați fost? 10! 10, sigur că da. De fapt, trebuia să observi. Că cu 2 înapoi. Că ești picioarele crezi din 2 în 2. În concluzie, pentru situația cu 5 capete în curte, numărul de picioare care poate fi dată este de la 10 până la 20. De la 10 când avem 5 găini și 0 iepuri și maxim de număr de picioare
Când compuneau problema, să spun și pe chestii, n-au de mine. Da. Că dacă n-au de nimic, ce spuneau? Da. Deci, cum a făcut o problema să se explice? N-au de... Tot ce care sunt acum, da? Toată lumea ne-au de dat. Cum am compus eu problema să se explice? Eu am la 5. Și zic, băi, câte picioare să dau, câte picioare. Și m-am gândit, aaa, dacă ar fi toate găieni, vedeți ce cum am gândit, dacă ar fi toate găieni, 5 ori. 5 plus 5 plus 5 de... Nu, 2 plus 2 plus 2 plus 2 de 5 ori fac 10. Dacă ar fi toți iepuri în curte, deci toate cele 5 capete ar fi numai iepuri. Deci acordeau. Ar face, am zis eu, 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 5 ori fac 20 de picioare. Și am să dau un număr de picioare cuprins între 10 și 20. Și am ales eu un număr de picioare. Ori puteam să dau 12 ori, și atunci erau sigur de mâini. Ori 16, ori 18, sigur că da. Și 14. Și 14. Și am ales 14. Asta a fost șmecheria mea. Deci în culise, prinde-o acum, că tu ești băiat foarte puternic. Deci opri șmecheria cum am compus o problemă. Deci așa am făcut, am luat 5, m-am gândit la numărul de picioare care să fie, nu, numai găini sunt, deci 10, și până când sunt numai iepuri 20, am dat, m-am ales un număr între astea. Nu, 2, puteam să iau și pe 12, și pe 14, și pe 13, și pe 14. Nu trebuia să mai spun. Că avea problema soluției. Asta trebuie să spun. Trebuia să iau 18. Puteam să iau 18 și tu trebuia să zici 4 iepuri și o găină să descoperi. Puteam să zic 16 și tu de 3 iepuri și 2 găini. E unică soluția, nu mai există altă variantă. Puteam să zic, pe 14 l-am văzut. Puteam să zic 12. Întrebare, puteam să zic 9 picioare? Puteam să zic 9 picioare, că toate capetele acolo, că te gândești. Nu! Mai puțin de 10 nu se poate. Puteam 10. Deci o prostie să zic mai puțin. Nu, pute... dacă făceai 4 plus 4, 8 și cu 2... Deci nu se poate. 10. Deci nu se poate, da. Nu se poate. Nu, 4 plus 4 plus 2, nu se poate gândi situația asta. Pentru că ar fi 2 iepuri și o găină. 2 iepuri și o găină. Tot 5 trebuie să ajungă. Păi, dumneavoastră, poți să schimbi temei cât vrei tu de mult. Sigur că da. Dar să ne întoarcem acum, să ne întoarcem la povestea noastră. Întrebarea mea care urmează spre, care vine spre tine acum este următoare. Puteau să dau 15 picioare? Nu. De ce nu? Pentru că iepuri și găini sunt pare. Asta e, mă. Așa, mă. Pentru că patru și găini sunt pare. Foarte tare, foarte tare. Nu poți să adun 4 și cu 2 și să-ți dea... Dacă ar fi 5 picioare. Asta ar fi un iepuri cu 5 picioare sau o găină cu un singur picior sau cu 3 picioare, nu? Nu. Dacă să n-ai doar iepuri, ne dădea deja 5. Deci nu se poate pune problema așa. Cu alte cuvinte, noi aflăm câte picioare minime sunt, câte sunt maxime, adică cât sunt numai găini, cât sunt numai iepuri. Și când dăm între ele un număr par. Da? De 2 în 2 în 2. Foarte tare ca să faci problema. Am învățat să compune problema acum. Deci eu n-am vrut. Crede-mă că n-am vrut să-ți comunic șmecheria asta. Eu vreau să o păstrez ca un secret pentru mine. Mie n-am spus la părinți că erau pare. Pare numerele. Da, deci acum am zis, se dă foarte tare chestia asta, că trebuie numai numere pare și niște lucruri extraordinare. Și acum te las pe tine, modific problema, 7 capete, de 7 sunt în total, și pune tu un număr de picioare, de 7 capete, și spune tu un număr de picioare în clipa asta, pentru mine. 18. 18, da? Da. Și 18 pun de rezultat. 18 picioare. Acum eu sunt în încurcătură. Problema care... Tu mi-ai formulat-o. Eu trebuie să-ți dau pe cel mai greu. Am vrut să dau 20. Ai vrut să dai 20? Da. Dar 30 puteai să dai, mă? Da. Ia gândește-te bine că sunt perioada. Mai puteți dai 30. Mai
Deci întrebarea mea este asta. Puteai să dai credință? O modificăm după aceea, da? Dar după să mă ocup de ea, cu varianta care mi-a dat-o tot. Să vezi, eu sunt un copil foarte ascultător. Când mi-ai promis problema cu 7 capete, da? Și eu n-am decât să mă ocup cu foarte multă grijă ca să dau răspunsul corect. Să știi că una dintre calități este asta a unui rezolvitor. Să asculte bine problema, să înțeleagă. Domn profesor, da. Știi de ce m-am dat 11? Nu știu, acum. Pentru că am spus 7 capete, da. Și la 5 am mai adunat 2 și ne va da 7. Și 4 plus am făcut așa și ne-am dat 18. Bun, plus eu o să vedem acum. Eu am să fac câte capete să desenez? 7. 7 cercăți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu știu că sunt aici, eu pur ori fi. Ori fi găini, dar 7 sau 8. Dar eu trebuie să pun picioarele. Ușor. Așa că s-a ajuns la 18. Ușor. Să-ți fac mai ușor, dar să nu mă gândesc. Poate 4 plus 4 plus 4, 12, 16 și acum luăm și un pic de găini. Luăm și la găini un pic. 4. Deci, de atent la aici. 4. Deci spun 4, da? 4. 1, 2, 3, 4. Plus aici? 4. 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4. Parcă ar fi 3 iepuri. 4. Încă 4. Eu zic să ne oprim aici, că prea am consumat multe picioare. Știi câte picioare am consumat până acum? Câte? Ia vezi tu, câte am? 4, 3. Cum? 4 și 4 și 4? 12. Și de-o mă rămas foarte puține picioare până la 18. Păi de-o mă rămâne 4. Și cum se împarte 4 picioare la 4 capete? Te pun câte o picioare la fiecare găină? Plus 2. Păi cu câte 2 și cu 2 și am terminat-o. Plus 4. Și ăsta ce rămâne? Fără picioare? Nu, că nu mai am voie să te pătrezi de pe 18. Deci este o problemă foarte complicată. Deci, noi mai grăbim să spun câte 4, 4, 4. Am pus cam multe picioare. Știi că? Păi asta îi las numai 2 și o fac găină. Stai să vezi, mă, găină. Și alea 2 care am luat de aici și pun aici. Deci găina, e până la făcut găină. 13. Și tot mai am treabă. Păi, mai punem încă tot 30. Iau încă 2 de aici. Iau încă 2 de aici și le pun aici. Și le puneți acolo. Și ne va da 18 picioare. La toate 2. Și astea la alte 4 care mai aveam ca diferență, le pun aici. 2 și 2. Și iată că este treaba. Câte sunt? Acum numără picioarele tu. Acum 4, 4, 6, 8, 10, 12, 12, 14, 16, 18. E bine? Hai să numărăm împreună. Da. Deci, 4, 4 și cu 2, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Nu e bine până la 18. Mai întrebui. Doar v-a două picioare pus. Hai să o facem pe asta. Să o facem pe găina asta iepure, cu celelalte două picioare. Trebuie să spuneți 4 la 3. Aici nu, da? Dar nu e important să ne punem 4. Până aici. Pentru că ne vă dau 18. Acum, da, acum nu ne dă 18, hai să vedem să numărăm. 4 plus 2. Nu, plus 4. 4 plus 4, 8. Plus 2, 10, 12, 14, 16, 18. Este excelent. Răspunsul corect care este? 2 iepuri și 5 găini. Deci 2 iepuri sunt și 5 găini. Deci răspunsul la întrebarea ta, răspuns, 2 iepuri și
și 5, 3. Deci vezi? Foarte tare problemă. Deci pentru situația asta cu 7 capete și 18 picioare, am numai 2 iepuri și 5 găini. 2 iepuri și 5 găini. Lucru bătut în cui. Da. Modificarea aici problema. Tot cu 7 capete, e o altă problemă. 20. Deci 7 capete. 20. Da? Și 20 picioare. La profesor, puteți faceți voi cu buline și eu la buline să vă merge? Deci? Să faceți bulinile, să faceți, să faceți problema care, să faceți modul vostru, să vedem dacă ne dă 20 de picioare. Și tu vrei cu varianta? Trebuie să punem 3 de 4. Asta e! Asta e pentru... Încă... 4. Încă 4. Deci pentru varianta asta, aici... Iată că s-o făcut. La 20. 20. Deci răspunsul corect, aici pentru asta, răspunsul este care? 3 iepuri. 3 iepuri. Și 4 găini. Și 4 găini. Mai dăm o problemă, tot așa, 7 capete. 7 capete și 7 capete și 16 picioare. Și 16 picioare. 16 picioare. Nu mă dat peste. Ia să văd. Nu este niciun exemplu corect. Că dacă avem 7. 7. 7 de 7 de 7 ori. Adică 7 bulinuțe. Deci se poate. Se poate și în spația asta, da? Hai să zicem că ar fi toți numai găini. Dacă ar fi numai găini, n-ar avea câte picioare cu toate? Dacă ar fi numai găini, toate 7. Am sărit 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Și cum ai încă nevoie de mai două picioare, îl faci pe un iepure, îl faci în găină. Păi... Poate, pe o găină, îl faci în iepure. N-am pus cele două picioare și au făcut un iepure și câte? 6. Un iepure și... Un iepure... Și 5 găini. Și 6 găini. Deci 6 sunt în total... În total sunt 5. Nu, în total sunt 7. 6. Da. Păi dăm o altă problemă. 7 capete. Și alt număr de picioare. 7 capete și alt număr de picioare. Spuneți voi. Să spun eu? Da. Bun. Eu spune 30. Ai spune 30. Spune 30. 30 picioare. Ar fi 4. Ia 4. Pune maxim de 8, 4. Așa. 12, 4. Da. 18, 4. Deci... 22. Stop. 22. Noi până aici... până aici sunt 20. Ia mai numărătate. Până aici. 4. 8. 12. 16. 20. 16. 20. Da. 24. Da. Și 26 ne va da. 28. 28. Deci dacă ar fi toți iepuri, ar fi maxim 28, cum nu se poate cu 30 de picioare. Deci ca să ai un problema sens, nu 30 de picioare. Deci să dai 28 picioare. 28 de picioare, maxim putință și atunci înseamnă 0 găini, și 7 iepuri. Asta era șmecheria. Deci cel mai mare număr de picioare care trebuie să-l dai este de 7. De 4, de 28. Am făcut 7 probleme. Deci vezi câte probleme? Doar cu 7, fii atent. Fii atent ce șmecherii spun. Doar cu 7 capete poți da probleme foarte multe mișcând picioarele. Cel mai mic număr de picioare, știi care este? Cel mai mic număr de picioare? 10. Nu. Ia să vedem. 2. 2. Ia numărul meu. 14. 14. Deci, ne-am dat la problema care mi-am dat-o pentru acasă. Dar era cu 5 capete.
Deci se modifică când capetele dirijează totul. Deci pentru șapte capete, deci pentru șapte, numărul minim, de picioare se începe de unde numărul minim de picioare? De la 14 și poți da până la 28. Maxim. Deci o maxim. Maxim, da. Dacă ai da 100 de cifre. Nici nu se pune problema. Dacă ai da mai multe capete. Asta-i! Deci mici capetele, ea începe spațiul. Dacă pune 8 capete, ne va da 30. Wow! Deci ar merge cu 8 capete. Dacă punem 10, ne va da 34 maxim. Deci, dacă îi pune câte 10 capete? 10 capete. Ia să vedem, pentru 10 capete. Ia să vedem, pentru 10 capete. Care este cel mai mic număr de picioare și cel mai mare? De... Uite, ne trebuie să facem și cu găină acum. Așa. Deci, parcă ar fi toate găini. Dacă ar fi toate găini, 10 ori... 10... 2 plus 2 plus 2 plus 2, 10 ori trebuie să-i faci. 10 ori 2... Cât de... De 2 ori 10? 10 ori 2... 20. 20. Cât de 10 ori de 2, da? Deci numărul minim este 20. 20. Da? Iar numărul maxim? Minim 20. Maxim. Numărul maxim. Maxim 28. Nu. No. Cât de 10? 30. Nu. No. De 4 ori cât de 10. Adică o 10 plus o 10. 40. Asta era. Deci... 42. Da? 44. 4 ori, 2 ori, 10 ori 4. 10 ori 4, corect. 10 plus 10 plus 10 plus 10. În concluzie, vezi, numărul de capete face ca tu să-ți creezi spațiu pentru picioare. Picioare de la 20 la 40. 10. Și 40 e maxim. 40 e maxim. Adică zici 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36. Faci câte probleme vrei. Tu știi ce faci acum? Te duci la școală în rășurie așa. Faci câteva probleme. Le faci probleme la copii, colegii tăi de nebunesc. Și doamna profesoară n-o să știe. Ia să vezi așa spune. 10, într-o curte sunt 10 capete. Iar picioare cât ai? Câte? Sunt 40 de picioare. Atunci ai numai eu. Dar dacă dai 38, dacă zici 38, înseamnă că una este găină, cu ce poți cap picioare și celălalt 9 sunt iepuri. Dacă zici 30. 12 ori 2 ne va da. Dacă zici 30 de picioare, sunt dacă te descurci. 30 de picioare. Așa. Păi de picioare, câte capete? Tot 10. Trebuie să vezi acum câți e și de gând din aici, pentru 30 de picioare. Ia să vedem, trebuie să găsim ideea. 4 plus 4 plus 4 4 8, 4, 8 12 12 16 18 16, 20 de 18. Hai să zicem că sunt 5 iepuri, da? 5 iepuri. 5 iepuri. Câte găini mai până la 10? 5 ori 4. Nu. Câte mai până la 10? Încă 5. Încă 5. Și 5 ori 2? 5 ori 2, 10. Și cu 20 de picioare care le-ai consumat, fac 30 de picioare. Deci sunt 5 și 5. Deci 10 pentru... 10 între 20 și 40. Deci tu ești bun, 30 este 24, deci este o soluție, îți dă 5 și 5. Domn profesor, da. Dacă ai dat problemele astea 20 înăuntru, ar fi nu mai face ora de sport. Da? Deci, adică toate orele am fi fost făcut matematică. Le-ați consumat numai cu matematică, atât de interesant de sunt. Ce ai descoperit tu acum, toată discuția noastră? Ai descoperit că în momentul în care vezi că pui o problemă, îți iei numărul de capete. Și după aceea trebuie să alegi un număr.
Simeon. Cuprins între Eminiu și Maxim. Eminiu și Maxim, da. Adică dacă ar fi toate găini și dacă ar fi toate iepuri. Dacă ar fi toate găini. Dacă ar fi 50 de picioare. 50 de picioare și în 10 capete. Ar fi 20. Ar fi... Nu pleci cu numărul de picioare, ci tu fixezi întâi capetele. Și pe urmă, picioarele, astea e șmecheria. Eu vreau să te ordonez pe tine și tu sper să mă urmărești. Că în momentul în care compui problema, începi să dai capetele. Parcă ar fi toate găini. Și trebuie să calculezi după aia, ca să dai picioare. Și picioarele le dai cuprinse între numărul minim și numărul maxim. Asta te mai gândești tu acasă și eu am vrut să opresc problema aici, mă duc la o altă problemă interesantă. Deci ce am învățat noi astăzi, recapitulăm? Noi astăzi am învățat... Cum compunem probleme frumoase. Adică, cum compunem capetele, picioarele... Deci capetele ți le fixezi tu. Da? Capetele ți le fixezi tu. Îndată, ce faci? Afli numărul din picioare, parcă ar fi toate găini, parcă ar fi toate, pe urmă, iepuri. Și pe urmă, dai un număr par cuprins între numărul minim și numărul maxim. Gata. Spui, treci la altă problemă, da? Uite, hai să-ți explic. În buzunarul drept ai 400 de lei. Și în buzunarul stâng 500 de lei. Ești om de afaceri, da? Bun. Având așa, pleci pe stradă și te găsești cu un prieten. Și hai să-i zicem mai concret. Deci e vorba de Mario, care are în stângul, în buzunarul stâng, are 400. Buzunarul stâng are 500. Și în dreptul, n-are în păcat, să se atine tău. Și în dreptul are 500. Se întâlnește cu Gigian. Da? Cu Gigian. Și Gigian îi spune, Marion, am o problemă urgentă. Vrei să mă ajuți să mă împrumăți cu niște bani? Am nevoie urgent. Gigian spune că are nevoie de 199 lei. El bagă mâna în dreptul, deci buzunarul drept. Deci pentru Gigeau. Pentru Gigeau, da. Mario scoate. Ne va da 200. Scoate din stângul, hai să zicem, să luăm așa cum a venit, scoate din buzunarul stâng și îl ajută. Mai merge un pic la și se întâlnește cu Viorel. La profesor, și la prima. Se întâlnește cu Viorel. Dacă scoate doar din buzunarul drept, ne va da 301. Nu mai, că scoate din stângul, tu din stângul discuți pentru Gigeau. No. Pentru Viorel, scoate, Viorel are nevoie de 218 lei. Da? De 218 lei. Mario scoate din buzunarul drept, acum, drept, și îl ajută. Ia mai rămas. 201 la prima. În buzunarul stâng mai dă 201. Deci în buzunarul stâng mai dă 201. Deci din 400, tu ai scăzut 199. Și e egal cu cât ai zis, cu 200? 201, da? Cum ai procedat, mă, de la 201? Pentru că am Nu, 99 minus 100, 100 minus 99.
ne dau 1. Și 300 minus 100, 200. Așa, tu ai luat 100 și ai scăzut de obicei 99, rămas 1, am înțeles, 201. Pentru Viorel, cum ai procedat? Din 500? Am procedat, acum am mai găsit pentru Viorel. Pentru Viorel, 218. Cât ne rămân? Pentru Viorel, 200. 304. O secundă. Dacă scădeai 200, rămânea 300. Dar mai trebuie să mai scazi și tot. 204. Nu. 204. Mai analizează. 204. 104. Să facem. 104. Iată cum facem. 500 minus, de până la spata, 218. Și 800, uite, uite sus deasupra. Ai ceva? Nu. Ai ceva la 10? Da. Nu are nimic. Zero. N-are. Se duce, a oprit aici sau... N-are, se duce tocmai aici. Și ia din... Bate cioc-cioc. Cioc-cioc și zice, ai, am. Și atunci ia 100. Rămân 400. E ne-a 100 asta. Ce face? Ce face? 100 plus 90 plus 10. Adică aici, ce înțelege el acum? Ne înțelege 400, 90 și o 10 aici. 10. Din care scade cât? 218. Păi rămâne 10, că 100 asta înseamnă 90 cu 10. Și acum din 10 asta scade pe 8. Da? Din 10 asta scade pe 8. Ne va da 4. 2. 2. Din 90 scade o 10 și rămâne 8. Din 400 scade pe cele 200 și rămâne 200. Și răspuns corect este 282. Deci vă spun cum chiar. Cioc, nu o găsiți, o să dincolo, 100, vă luat 100, o transformă în 90, plus o 10, din 10 aia la sfârșit, ia pe 8, rămâne 2 și iată că rămâne restul, corect, 282. Perfect. Așadar, dragilor, întrebarea era, să lăsăm prietenii noștri, câți bani mai are în cele două buzunare David? Nu dați de mare. Câți bani are cel de obicei? Nu uitați ce să facă. Așteptați. Ce să faceți? Să vedem mai să vedem cât are. Bă, acasă. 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 La revedere. Uitați de like. Uitați de like și share. Profesor.